și acum distrugem sticla de vin. Îi dăm knockout sticlei de vin. O avem aici și o să o distrugem un pic. Vedem ce iese și vă urez un 2020 extraordinar. Așa se va auzi șampania. Da, uite acum o să avem și niște foculețe de artificii. Dar mai bine să privească, mai bine să streacă. Cine nu știe juca, are lege să apuca. Dar mai bine să privească, mai bine să streacă. Hai da, hai, îi joacă, joacă, joacă. Hai da, hai, îi joacă. La, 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 la. Țigan cobalinele. Să ducem cineva bărbați. A trecut cu palera, la la. Mamă, pe dacă ține cu paharele, că dau eu. Uite-l! Gata. Iată-te! Ce s-a sărit ăla? A făcut? Haide să bem!
aproape, fix și un pic. Hai la mulți ani. Să fim iubiți. Vă deranjează dacă vă postez pe canalul de YouTube? Pot? Chiar și așa. Ok. Dacă nu știm pahar, dacă-mi dă foc la păr. La fix mai dă o dată. Să revin, asta a fost încălzirea. La tramă nu să vină. La tramă nu. E bună mașina asta aia acolo. Ia să așa. Ați fost pregătiți asta. Uiți la vecin. Ui la vecină că ne-ai spus. De asta are grijă patrana prin toate alea. Mamă, ce bune e, mamă. Să punem minți așa. Mă. Ca la foc, nu scăi. Ia-te pără, băi. Hei! Hei! Unu! Hai, Flori, trăiască soacră mea!